Vrei să scapi de burtă și, de fapt, de grăsimea viscerală, că de multe ori burta predomină și grăsimea viscerală, adică grăsimea pe organe, și să ajungi din exemplu ăsta în primul exemplu? Stai și ascultă. Ca să scăpăm de burtă, trebuie să ne uităm la doi hormoni frați, adică la insulină și la glucagon. În momentul când insulina crește, iar glucagonul scade, corpul consumă carbohidrați și nu mai consumă atât de multe grăsimi. Deci astea scad. În momentul când insulina scade, corpul nu mai consumă așa de mulți carbohidrați și începe să consume grăsimi. De aceea, în timpul nopții, încearcă să ții un nivel cât mai scăzut al insulinei și cât mai crescut al glucagonului. Adică, la cină, e foarte simplu. Încearcă să mănânci multe proteine, încearcă să mănânci cât mai multe fibre, ca absorpția să fie mai lentă în sânge, și mănâncă cât mai multe grăsimi sănătoase. Atât de simplu.